Hai noroc, dragilor. Mă, ce părere aveți voi de tehnologia asta, de meciul de aseară între Portugalia și Croația, gol anulat croaților? Vi s-a părut acel offside? Atenție, chiar sunt fan Cristiano, Real Madrid și așa mai departe. Dar nu vreau să dezbatem chestiile astea, dar mi se pare puțin absurd să anulezi un gol care nu știu, ciudat. Lăsați voi în comentarii. Și până atunci, haideți să vă dau o cotă 2 de astăzi la meciul la Argentina-Capul Verde. Eu zic că este super value cota. Argentina peste 1,5 goluri și Argentina va avea peste 5,5 cornere. Deci la 2 goluri Argentina și 6 goluri minim Argentina, cota 2 și 10 este câștigătoare, dragilor. Sperăm să avem mâine. Cu toate, mai spuneți-mi în comentarii cine credeți că o să câștige campionatul mondial. Părerea mea, Franța merge impecabil, n-are nevoie de VAR, n-are nevoie de absolut nimic. 3 goluri minim la fiecare meci și așa mai departe. Acum, sincer vă zic, mi-ar plăcea în finală Ronaldo să iei finala pentru el. Messi a luat-o, a meritat-o. Ar fi ok, cu toate că se spune chestia asta că este un pic avantajată să se întâmple asta, dar nu știu ce să zic. Vă pup, lăsați în comentarii.